Dacă te cheamă Alex, ai pierdut. Dacă îți auzi numele, ai pierdut. Pun pariu că nu treci de al 10-lea nume. Numărul 2, Sorina, te-am făcut. Numărul 3, Marcel, gata, out. Numărul 4, Loredana, ai pierdut, ce să zic. Numărul 5, Claudiu, papa. Încă ești aici? Dacă da, lasă un like. Numărul 6, Adela, ia-ți adio. Numărul 7, Dragoș, la revedere. Numărul 8, Ramona, prinsă. Numărul 9, Tudor, asta a fost. Numărul 10, Paula, pierdut. De acum o să pierzi sigur. Numărul 11, Ovidiu, direct eliminat. Numărul 12, Alina, ai picat. Numărul 13, Mihnea, ai pierdut simplu. Numărul 14, Carmen, gata, next. Numărul 15, Raul, papa. Știu că nimeni nu a reușit să ajungă până aici, dar tot voi continua. Numărul 16, Roxana, picat pe loc. Numărul 17, Darius, game over. Numărul 18, Livia, aia e sorry. Numărul 19, Cristiana, te-am prins. Numărul 20, orice nume începe cu A.